Salutare toată lumea, eu sunt Iulian și astăzi am să vă arăt cum puteți băga hack la jocuri. Eu am să bag hack la Subway Surf cu Lucky Patcher. Deschidere meniul cu Patcher, crearea aplicație modificată, fișier făcut pentru emulare, bla bla bla, construire aplicație. Așa. Va dura vreo 5 minute. Păi 5 minute trebuie să mă duc eu jos, pe stradă. Maxim 5 minute. Capul meu. Si. Ce ți-a zis eu la ureche? Fu! Fu! Așa. Trebuie măcar să aibă două verzi. Accesați fișierul. Dați instalați și dezinstalare. Așa. Dezinstalăm toate. Instalare. Deschidem. Așa, ha. Deschide-te. S-a încărcat. Hai. Așa. Cum o jucătură, gata. Hai. Sus. Jos. Scol. Dreapta. Stânga. Pleacă. Și vreau să mor. Și bun.
Așa. Dați aici pe adăugați chei și puteți lua oricare. Bun. Da. Și uitați banii. Așa, uitați la chei. Da. Și gata. Cam atât cu acest episod. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați like și subscribe.